Astăzi sunt împreună cu prietena mea, Lori. Bună. Și astăzi o să ne jucăm Profa cu Mișca. Doar ea. Doar tu. Da. Sper să te joci, mă, acolo, fată. E un joc cu lupte, ceva cu sarcini. Bun, o să trecem la nivelul ăsta pentru că mulți au așteptat să ne jucăm modul cu Halloween. M-am mai jucat și episodul celălalt, dacă nu v-ați uitat. O să vă uitați chiar acum și să dați like la acest videoclip. După cum vedeți, vampir. Da. Where are all those morons who keep trying to prank me? I'll turn them into my minions. Da, se comporta așa. Francis, you fool! Noi suntem afară, facem videoclipurile afară. Nu? Și suntem în garaj. Da. Revin după ce trece publicitatea asta pentru că da. Bun, am revenit. Dau X. Bun. Prietena noastră a zis că e un fel de garaj. Bun. Sper că nu o să ne mai dea publicități pentru că nu-mi place. Bun. Să începem. Eu știu că în camera de tortură. Sper că nu e în camera de tortură, nu? Nu. Asta e camera aia. Mă rog, în fine, e o cameră. Hai să mergem în camera de... Aia era de tortură. Nici nu mai... Doamne, că uitucă sunt. Bun. Dacă nu știați ce înseamnă uitucă, înseamnă că uitucă. Asta e camera de tortură. Care-i camera aia? Profa face sală acolo, face mișcare, iar noi să fie în formă. Gata, uite, am găsit lampa și am găsit și asta. Bun. Profa mereu este nebună. Să nu vă puneți cu ea. Uite, am găsit usturoiul. Ne trebuie și o linguriță ca să luăm usturoiul direct. Da, știu, nici măcar n-am citit hinturile pentru că m-am jucat înainte. Da, știu. Bun. Videoclipul acesta va fi un pic mai scurt pentru că voi sta până la 12 sau voi sta până la 1. Deocamdată. Prietena mea să știți că nu se joacă nimica. Ba da. Se joacă, dar nu știu eu ce se joacă. Bun. Hai să ieșim. Merge doar ăla cu Crăciun. Dați-vă și voi ce busa și-a făcut. Ia uitați-o. Bravo, profă! Te pricepi, ce să zic. Dar ai ciocolată cumva și nu știu eu? Nu mai are ciocolată pe mine. Sigur. Da. Bun. O să le jucăm nivelul ăsta, să văd ce e aici. E cam somn. Am căscat, fată. Bun. Uitați-o acolo. Ia uite-o, ia uite-o. Ia uite-o, mă, eu sunt în spatele ei. Bă, deci ai ochi la spate. Pe bune zic, ai ochi la spate. Ai ochi la spate, profă. Nu mai minți că ai ochi la spate. Profa are ochi la spate. Ia uite-o, mă. Stați că îi dau cu scara în cap. Dau cu scara în cap. Profesoara mea, ce faci, draga mea? Vreau să îi dau cu scara în cap, dar
Da, am făcut o greșeală, mare greșeală. Bun. Hai să trecem la următorul nivel, pentru că la asta nu mă descurc la Crăciun, absolut nimic. O să trecem la Crăciun, să vedem despre ce e vorba. Eu știu că e cu un om de zăpadă, cred că în al doilea sau primul nivel. Mă rog, revin. Bun, și am revenit, prietena mea, să joacă un joc de mințet, ca să-l putem auză. Mă și dansează, știți? Bun. Profesora... Ok. Este de Crăciun, ca să știți, vă anunț, este de Crăciun. Noi trebuie să facem ceva la unul de zăpadă și o știu bine. Trebuie să iau o minge tare. Bun. Are casa normală și asta nu-mi place. Are casa normală, uitați-vă și voi. Și ce rea e? Nu-i place Crăciunul. Deci uitați-vă, față de casa aia înfricoșătoare, uitați-vă cum e acum. Este casa ei normală. Eu credeam că a decorat de Crăciun, dar poate în partea... Ia uzi, în partea... a doua farsă poate va fi. O colă! Să știți că era noapte târziu. Ne-am jucat Păpușa din Squid Game. Dacă nu știți, vă las în descriere. Ce? Păpușa din Squid Game, ne-am jucat eu. Bun. Am ajuns în camera de tortură. S-a pus pe ușă un tablou. Miroasa lumea de ea. Mă enervează profa cu mustață, pentru că la Halloween, când e Halloween și o decorează și când nu e Halloween, când e Crăciun nu știu. Uitați-mă pe mine! Mă glumă. Doamne, ce joc. Bun, deci am căutat în toate camerele mele. Hai să căutăm aici. Am găsit mingea care trebuie. Bun. Am găsit mingea și ea. Știți voi ce va face? Da, stai. Ne trebuie ceva. De la shop. Hai să vedem ce ne trebuie. Wow, mai adăugat Epsilon. După aia o să trecem la nivelele care trebuie făcute, pentru că pe ele nu le-am făcut. Elegance. Eu am chef de muzică. Da, prietena mea cred că am nebunit de tot. Uitați-vă și voi ce muzică am făcut. Doamne Dumnezeule, dă-mi putere, că dacă nu-i dau, ce profet pe cap. Deci muzica asta. Chiar tot ascultăm muzică, știți? Uitați, deci ușile sunt normale, nu mai sunt vai de capul lor. Și plus că am și lumină. Bun, deci să dați și mie idei de videoclipuri, de jocuri. Să dați. Da, eu am făcut rutina lui Iza și eu nu o să mai fac desene în viața reală pentru că o zis pe Egipție, e imposibil să nu știți. A zis că nivelul pe care au făcut mobizenul nu mai sunt de acord ca să filmăm viața reală și au zis să revenim cu minigame de-astea, jocuri nebune. Nebună, lasă-mă, Dumnezeule, în pace. Lasă-mă pe săraca fată. Profa! Lasă-mă urâtă. Ești proastă rău. Deci, prof, fii atent la mine, ești proastă rău.
Tu nu înțelegi. Rebecca, ce zici la jucul ăsta, muzica asta? Aia cu Squid Game. Stai. Sau? Ia să ne da. Dor! O bate, profe. O bate. O bate. 1, 2, 3, 4. Hai. 11. Ia! Deci, fraților. Am lovit la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Taylor. Rebecca se pare că are chef de glume. Nu? Yep. Poate o bați. Dați un like dacă vreți să o bat. Dați un subscribe dacă vreți încă o dată de 3 ori să o bat. Și dați abonare dacă vreți. Subscribe, adică. Da, subscribe. Uitați-vă și voi. Da. Au! Am ciupit-o, să știți. Mereu îi fac așa. Dacă e pentru că Eu am ceva cu ciupitul. ia uitați, face un om de zăpadă. I'll punch the heck out of this Haide, mai. Nu-i place deloc. Nu Deci în viața reală mi s-a spart telefonul. miserable. Nu știu cum vedeți voi pe ecran, dar mie mi s-a spart telefonul. Vede jos. Dar sper să vedeți că nu s-a spart. Te bat. Dorin, te bat până te caci pe tine. Dă o pastă. Asta. Hai să-i noroc. Haideți să dăm pe YouTube muzica asta. Da. Vreți? Dați repede comentariul dacă vreți să... Dacă vreți Rebecca să posteze o dată pe calculator, la ce să uit, la, nu știu cum să zic eu, să posteze pe calculator, nu știu dacă merge. Mie nu mi se instalează, dar nu se postez niciodată pe calculator, să postez pe telefon. Sau pe Google. Nu merge, n-am Google. Am avut o mică ceartă din mică. Uai, de capul meu! Du-te încolo de profe cu mustață. Vedeți cum face Andrei? Și vă las canalul lui și lui Andrei Ovidiu. Nu puteți să-l vedeți pe mine că n-am postat nimic. Da, o să vă las canalul ei ca să fiți abonați și să primiți notificările. Să dați acolo pe toate, vă rog. Uitați-l pe iubitul. Uitați-l pe iubitul lui Profa. Bun, am avut o mică problemă, că dacă nu-i dau o palmă... Vedeți cum face Andrei? Vedeți? Bun. Noi ne revedem data viitoare pentru că nu am timp să postez. Pentru că nu am timp. Miserable. Și Haideți trebuie să să... mai filmez. Bun, noi ne revedem data viitoare. De fapt, nu, mai stăm cam 2 minute. Sper să nu se închidă, pentru că da, vreau să închid, pentru că se poate închide muzika. 1 minut. Să ne fac fața. Mă duc repede. Deci, prietena mea se uită pe YouTube. Dacă n-a făcut gălăgie cu telefonul ăla, să vedeți, o bat eu. Când se termină videoclipul. O bat până se cacă pe ea. Prieteni, să-mi zic ce... Ce? Nu știu la dormat.
Să știți că prietenul meu și-a dărâmat. De fapt, nu și-a dărâmat. Tu mi-ai dărâmat. Hai că te ajut. Stați așa un pic. Stați o secundă. Nu mai las. Lasă că te ajut pe mereu. Bun. Gata. Hai să mă duc să văd unde e lopata aia. Deci, eu nu știu unde e lopata. A, uite, uite, am găsit lopata, fraților. Uitați aici. Așa. Vreți să-mi ziceți dacă vă uitați la Cătălin, pe bun. Why hold a singing competition? Deci a postat un nou videoclip. Better than I. Eu încă nu mai sunt abonată pentru că mi s-a blocat telefonul și prietenul meu, Andrei, a zis că nu mai filmez și de fapt, ghiciți ce? M-am apucat de filmat. Gata, am luat morcova. Morcoveala. Bun, și punem și... Nu trebuie și pietre. Le pot cumpăra? Măcar să o extrag, prof. Vai de capul meu! Deci profa nu mă atinge. Dați-vă și voi. Profa, te rog. Stai că sunt cineva. Revin puțin acolo, pentru că profa și voi. Hai că revin. O să revin acum. Este o problemă deoarece nu mai merge profa cu mustață. Cred că a nebunit de tot, mi s-a blocat. Așa că noi ne revedem data viitoare. Cu voi a fost Lori și eu, Rebecca. Goodbye. Pa. Vă pup. Pa. Ne revedem data viitoare cu partea a treia, pentru că am mai făcut un episod. Hai, pa! Vă pup!